Salutare pasionaților și bine v-am regăsit! Vă spun pasionați pentru că dacă sunteți abonați la acest canal, sigur sunteți pasionați de mașini, așa că de acum înainte sper să nu vă deranjez dacă vă voi spune pasionați. Ne-am adunat deja o comunitate destul de mare, suntem aproape 4000 de oameni și vă mulțumesc foarte mult pentru toată susținerea pe care mi-o oferiți pe acest canal, pentru comentariile și like-urile pe care le dați clipurilor mele. Am văzut un răspuns foarte bun din partea voastră la clipul cu 0-100 pe care l-am făcut cu pisica verde. Într-adevăr, în acel clip v-am cerut eu cele 500 de like-uri pentru a face următorul clip cu 0-100 pe gaz, pentru că primul l-am făcut pe benzină și în al doilea rând aș vrea să facem un scurt update în ceea ce privește canalul și activitatea de pe acesta. Ați văzut că am făcut clipul cu adaptoarele pentru mărirea unghiului de virare, deci va urma ulterior un clip cu testarea lor, deci până acum sunt două. Un al treilea cu testarea mașinii pe gaz, să vedem în cât timp atingem 100 de km pe gaz și un clip cu Q&A, pentru că s-au adunat destule comentarii și vreau să vă mulțumesc pentru acestea. Au fost întrebări foarte ok, la subiect. Mă așteptam să primesc unele întrebări la mișto, însă voi ați fost foarte serioși și foarte corecți. Cam acestea au fost cele două lucruri pe care am vrut să vi le spun. Dacă ești nou pe canal și îți place ceea ce vezi, abonează-te și activează clopoțelul, pentru că este foarte important să vedeți de fiecare dată când postez. Dai un like și un share ca să vadă cât mai mulți prieteni de-ai tăi. Și acum să trecem la clipul de astăzi. În clipul de astăzi vă voi arăta ce puteți face cu vechile discuri de frână de la mașină, ceea ce voi face și eu, adică le voi transforma în distanțiere. Aceste discuri nu mai sunt utilizabile pentru că sunt foarte ovalizate, băteau foarte tare pe mașină, așa că le voi tăia partea asta de aici. Grosimea lor în peretele ăsta e undeva la 0,8, ceea ce este foarte ok pentru un distanțier. Se pare că nu are 0,8, are 0,67. Este chiar foarte bine pentru că nu va depăși butucul mașinii, practic nu avem nevoie de o buză pentru centrarea jantei pe roată. Instalarea lor va veni făcută în felul următor. Între butucul mașinii și jantă se va pune acest distanțier. Am tăiat intenționat puțin mai mult și cu ajutorul polizorului voi pierde buza asta și voi uniformiza suprafața. Repet procedura și pentru cel de-al doilea disc și revin cu polizatul. L-am tăiat și pe al doilea.
Așa arată discul după ce l-am polizat. Practic deja este distanțier și cam așa se va potrivi pe mașină. Adică aici, în spațiul ăsta ar veni discul mașinii și distanțierul vine cam așa și cum vă povesteam, aici rămâne buza asta din butuc și este chiar ok că pe aceasta se va așeza janta.